la Mountain. După cum vedeți, am 683 de QA, dar el costă 680. Nu contează cu 3 QA mai mult. Și ia să vedem. L-am cumpărat. Să vedem cât ne dă. 13 trilioane! Wow! Stați să facem comparație, să vedem cât îmi dădea canionul și să vedem cât îmi dă 10,49 de trilioane și acesta 14. Wow! Asta e comparație. E diferență de 4 trilioane. Și acum să omorăm și noi copilul. Nu știu dacă vreți să facem un video în care vom grinda faimă. Dacă vreți partea a treia, dați like și subscribe. Pa!